Salut și bine v-am găsit la așa bine zis Minecraft. Așa cum ziceam, scuze, cum ziceam, bine v-am găsit la Minecraft. Asta e mapa Haunted Mansion, dar nu contează că ies. Vreau eu să fac. Acesta e primul episod din această serie. Ar vrea și eu să facem, da? Un pic de tot, un minuțel. Încă am probleme cu bateria, deci va trebui să ne grăbim. Din ce în ce mai repede. Creativ, așa. Doar o să explic despre ce va fi acest canal. Ei bine, eu în acest canal vă zic doar că va fi frumos. Și vom juca o serie de survival la Minecraft în curând. Dar până acum o să ne ocupăm. Va fi și cu animale de călărit un joc care vom face și cu ăla o serie. Și vom face și o serie cu Clash Royale. Cine nu știe de Clash Royale, evident că e imposibil să nu știe nimeni. Cam și eu așa că, cum să spun eu, cam așa, vom avea și un joculeț și vom face și o serie despre, cum să spun eu, Game Tester. Nu aia de la Cartoon Network, nu, mă refer la altceva. Mă refer cum ar fi că voi îmi sugeriți jocuri și eu le testez. Asta vreau să zic. Ori asta, ori... Doamne, cum dansez. Ori, uite că... Cum să zic eu... Așa. Această serie de Game Tester e că vom testa împreună niște jocuri. Și... Așa că, bă, ce să știm, și vom mai face o altă serie de Minecraft, nu de survival, și această serie va fi World Creating, în care vom construi împreună chestii. Și cam atâta pentru acest episod și vă mulțumesc că mi-ați spus și sper să vă placă următoarele episoade care o să le fac. Așa a fost și eu acum. Voi vedeți că Titan 10001 numele de YouTuber, dar numele meu adevărat este Titan Warrior. Vă spun acum. Am greșit, pentru că aia era că îl iau un nume vechi, un nickname vechi de-al meu. Nu mai folosesc. Acum numele care îl folosesc e Titan Warrior. Și uite așa că atâta pentru acest prim episod. V-am explicat doar ce vom face în viitor. Am fost Titan Warrior și salut!